Să rup tot zoom, prinț în ghetto. O să-mi spui rege pe show. Strada m-a educat să fiu simplu calculat. Bagă banul la rulat. Mă știți, voi te-am pupat. Banul tot mă sună. Mișcă-n cheietura. Sumă după sumă. Pizda cea mai bună. Știu premium la săptămână. Hai să tragem aia. Da, de lovitură. S-Boy la Creca. Explain the lyrics la piesa Yoshia de pe EP-ul meu. E o piesă în care mă descriu pe mine. Am stat pe asfalt toată viața, pace frații mei, brigada. M-am referit la faptul că mama m-a crescut, are două facultăți, master, și m-a îndrumat înspre școală, dar mie mi-a plăcut să stau pe stradă și îi respect și le mulțumesc tuturor fraților mei care au fost cu mine. Garda mă filează când pe mine, când pe tata. Asta se poate înțelege de la sine și na, cine știe, cunoaște. Conectat la frecvențe înalte, zici că sunt parlamentar, am imunitate. De mic am relații, oriunde am umblat am avut cuvânt, am respectat și din pricina asta am ajuns să-mi formez diferite relații. Fut o pizdă nouă, e siliconată, îmi place, îmi fac filmul peste noapte, ea se satisface. A fost ceva ce... îmi doream, dar nu știam cum să cer, dacă mă înțelegi. O coardă de lux îmi cere numărul de tel, o combin lejer și când o min sunt prea sincer. Aici am vrut să zic că o fată, dacă îți place de ea și oferi atenții și ea nu te bagă în seamă, nu vrea deloc să iasă cu tine, are beșin pe cap și te vede după aia cu altă gagică, automat e geloasă, te vrea, că așa sunt femeile. Iar o combin lejer și când o min sunt prea sincer, m-am referit la faptul că femeilor le place să audă mereu ceea ce vor ele să audă, iar eu mă pricep foarte bine la chestia asta. Pup, fetelor! Crescut în cartier, inimă de fier, suflet de oțel, limita la cer. Aici e un pic mai complicat, mă refer că eu am prins vremea aia când nu aveam interfon, se striga în fața blocului, toți copiii ieșeau pe afară, nu aveai curaj să înjuri pe altul mai mare ca tine, nu exista internet. Limita la cer, toți murim odată, trăim clipa și sus ajungem toți. Știi ce zic? Coloană plus infinit, râd de o zdreanță care mă face prăjit. Aici, nu știu, puteți să o luați cum vreți. E cu subînțeles. Coloană plus infinit se referă la faptul că am cuvânt, caracter, poate să confirme toată lumea care a lucrat cu mine, care a vorbit, dacă am spus ceva, așa a fost. Am botezat tot timpul copilul înainte, nu se pune problema de așa ceva. Iar râd de o zdreanță care mă face prăjit. Prăjit pentru mine înseamnă să bagi prafuri, pastile, nici de cum să fumezi. Iar fetele care stau de vorbă cu mine și mă fac prăjit ajung la sfârșitul discuției să-mi ceară o gumă că le patinează maxilarul. Fug de gardă pe repeat, noul val în box elite. Fug de gardă pe repeat, adică acum toți suntem în pandemie, știți ce zic? Și noul val în box elite, mă refer la faptul că trapul ăsta e un val, un sound nou care într-un timp foarte scurt a ajuns sus în topuri și să fie foarte, foarte ascultat, mai ales la noi în țară și nu numai. Aici urmează un fel de refren. Nu poți, nu poți să ne sperii cu toți frații mei, cucerim domenii, poți să ne dai premii, suntem niște genii, cucerim domenii. M-am referit la faptul că am prieteni din diverse domenii, de peste tot, în toată lumea, peste tot S-Boy are prieteni, să se știe care sunt. Medici, avocați, procurori, stiliști, DJ, bucătari, ospătari, absolut în toate domeniile și în ciuda vieții lor, că a fost bună, rea sau ce a apăsat, excelează în fiecare domeniu, sunt cei mai buni. Urmează un vers. Mama la bloc m-a crescut ca să rup tot, sunt prinț în ghetou, poți să-mi spui rege pe show. Mama m-a crescut singură, nu mi-a lipsit absolut nimic, mi-a dat ce a avut ea mai bun de oferit. Îi mulțumesc pentru asta, de aici vine prinț în ghetou și poți să-mi spui rege pe show, asta poate să confirme toată lumea că oriunde mă duc, S-Boy face show, e atmosferă și toată lumea se simte bine, știți ce zic? Strada m-a educat să fiu simplu calculat, bagă banul la rulat, mă știi S-Boy, te-am pupat. Cum am mai spus, am stat de mic pe stradă,
am văzut ce alții poate nu o să vadă într-o viață, am fost pe unde alții numai visează să ajungă, am văzut tot felul de oameni și milionari și oameni ce își dau la venă și m-am învățat, pot spune ce e bine și ce e rău, pot să disting asta mult mai ușor. Vorba aia, școala vieții care o face toți băieții, nu care o fac, care o face. Bagă banul la rulat, adică facem bani sau plec, nu stau degeaba, timpul costă bani. Banul tot mă sună, mișc încheietura, sumă după sumă. Mă refer la faptul că, efectiv, trăim în 2021, toți banii se fac pe telefon, criptomonede, bursă. O să vă las un link în descriere aici, unde puteți să vă luați și voi criptomonede, să faceți un leu de 5, vorba aia. Pizda cea mai bună, ștou premium la săptămână, trag cu frații, dependenți de lovitură. Îmi plac banii. Asta e clar, banii sunt copiii mei distrată, vorbesc cu ei în fiecare zi ca și cu fetele. Pizda cea mai bună, mereu gagica mea e cea mai top și toți băieții vor să o combine, dar ea mă vrea numai pe mine. Iar dependenți de lovitură, cum am mai spus, prietenii mei din toate domeniile care excelează, ne place ca în continuu să fim într-o evoluție, nu stagnăm, nu batem pasul pe loc. Nu cerem bani împrumut, nu datorăm la nimeni nimic și în fiecare zi strălucim și de acum înainte o să strălucim mai tare. Vă pupă S-Boy și stați aproape. Yoshia, explain the lyrics cu Creca. Creca! Noroc! Sper că e bine.